Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună corăbioare de post sau fursecul de post, cum ni se mai spune. Am vrut să recreăm un gust al copilăriei împreună cu voi. Dragii mei, primul pas este să facem 2 ouă de in și măcinăm 15 grame de in. După care adăugăm 90 ml de apă și amestecăm bine. Băgăm la frigider 15 minute ca să se închege. Următorul pas, dragii mei, este să punem făina într-un bol. După care adăugăm ouăle de in, zahărul, margarina vegetală la temperatura camerei, apa, zahărul vanilat. Nu uitați, apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Acum ne apucăm de frământat. Știați că semințele de in te ajută să lupți contra cancerului și să inhibi apariția tumorilor sau dezvoltarea lor? Chiar dacă nu sunt încă suficiente dovezi în sensul acesta, se consideră că semințele de in au rolul de a lupta contra cancerului și mai ales contra cancerului de sân și de colon, având substanțe care inhibă creșterea și dezvoltarea tumorilor. După ce am frământat, băgăm aluatul la frigider pentru 30 de minute. Acum luăm aluatul și îl porționăm ca un cilindru. După care apăsăm un pic cu mâna pe el. Folosim un bețișor de frigărui să facem dungile în acest fel. După care, cu un cuțit, tăiem râmburi în acest fel. Luăm tava și o dăm cu un pic ulei. După care punem corăbioarele. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, circa 35-40 de minute. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete.